mai ales pentru preasfânta, prea curată, prea binecuvântată, mărita, stăpâna noastră, de Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioara Maria. Întâi pomenește, Doamne, pe sanctitatea sa Bartolomeu, patriarhul ecumenic al Constantinopolului, pe toți întâi stătătorii Bisericii Ortodoxe, surori, pe înalt preasfințiții și preasfințiți ierarhi, împreună slujitori cu noi, pe întreg episcopatul ortodox, pe care îl dăruiește Sfintelor tale biserici în pace, întreg, cinstit, sănătos, îndelungat în zile, drept învățând cuvântul adevărului Tău. Întâi pomenește, Doamne, pe prea fericitul Părintele nostru Daniel, Arhiepiscopul Bucureștilor, Mitropolitul Munteniei și Dobrogei, locțitorul tronului Cezarei Capadociei și Patriarhul României, pe care îl dăruiește Sfintelor tale biserici, în pace întreg, cinstit, sănătos, îndelungat în zile, drept învățând cuvântul adevărului Tău. Și ne dă nouă cu o gură și cu o inimă a slăvi și a cânta, prea cinstitul și de mare cuvință numele Tău, al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururia și în vecii vecilor. Și să fie milele Marelui Dumnezeu și Mântuitorului nostru, Iisus Hristos, cu voi cu toți.
Pe toți sfinții pomenindu-i, iară și iară cu pace Domnului să ne rugăm. Pentru cinstitele daruri ce s-au adus și s-au sfințit, Domnului să ne rugăm. A iubitorul de oameni, Dumnezeul nostru, Cel ce le-a primit pe dânsele în Sfântul cel mai presus de cerul și duhovnicescul său jertfelnic, într-un miros de bună mireasmă duhovnicească, să ne trimită nouă dumnezeiescul său har și darul Sfântului Duh, să ne rugăm. Pentru ca să fim izbăviți noi de tot necazul, mânia, primejdia și nevoia Domnului, să ne rugăm. Ziua toată desăvârșită, sfântă în pace și fără de păcat la Domnul să cerem. Înger cu pace, credincios, îndreptător, păzitor al sufletelor și al trupurilor noastre, de la Domnul să cerem. Milă și iertare de păcatele și de greșalele noastre, la Domnul să cerem. Cele bune și de folos sufletelor noastre și pace lumii la Domnul să cerem. Și alte vremi a vieții noastre, în pace și într-o pocăință o săvârși, de la Domnul să cerem. Sfârșit creștinesc vieții noastre, fără durere, neînfruntat, în pace și răspuns bun la înfricoșătoarea judecată a lui Hristos. Unitatea credinței și împărtășirea Sfântului Duh cerând pe noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Și ne învrednicește pe noi, stăpâne, cu îndrăznire fără de o sândă, să cutezăm a te chema pe tine, Dumnezeu cel ceresc, Tată, și a zice: Tatăl nostru care ești în ceruri, Sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșalile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Ca Ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Pace tuturor! Capetele voastre Domnului să le plecați.
cu harul și cu îndurările și cu iubirea de oameni ale unuia născut Fiului Tău, cu care ești binecuvântat împreună cu preasfântul și bunul și de viață făcătorul Tău Duh, acum și pururia și în vecii vecilor. Să luăm
La tine vin, Iisuse, iar picioarele să-ți strâng, trecutul să-mi-l plâng amar, păcatul să-mi-l plâng. Fiecare și-are greutatea sa, numai Tu, Iisuse, ne poți mângâia. Fiecare și-are greutatea sa, numai Tu, Iisuse, ne poți ajuta. Căci am greșit, Iisuse bun, și mare-i vina mea, dar mii de lacrimi cad acum și-și cer a mă ierta. Fiecare și-are greutatea sa, numai Tu, Iisuse, ne poți mângâia. Căci Tu pe toți ai ajutat, pe vame și pe hoți, și mângâierea Ta le-ai dat, iertat Tu i-ai pe toți. Nu